Radu cum mă dreaptă pietarul la car. Asta e cameră, vezi? Dale miro ya pri urco. Vezi să mă dea cu piciorul, vezi? Hai pe mine, dacă, hai încoace. Filmează, asta nu a pasat nimic, numai asta filmează. Da. Vezi la microfon, nu punem mâna aici. Nu. Hai să vezi și ce faci tu. Aici suntem la festival de cai cu Vasilie. Uite aici fata aceea care a luat premiul 1. O vezi, Vasilie? Cu iapa. Faină, frumos. De acolo cu șeful la ea. Așa. Acum intră așa. Și acum aici cailul șeful nostru și asta cu pantaloni roșii. Mic, Milan. Tari cai. Frumos. Hai, gata, măi, Vasile, închide asta cu teleaga, cu lemne. Dar așteptăm la ultima probă să vedem care câștigă, nu, Vasile? Da, e așa băi ghețat, ai băut borovici, că de-ai mai beau una, hai.